Bună, dragilor, am revenit, dar că mi s-a închis puțin filmarea. Și acum o să intrăm din nou pe Toca-Boca. Wow, hai să intrăm pe Free Gift, dacă nici acum nu mergem mai mic. Să vă arăt toate casele mele pe care mi le-am cumpărat. Da. Oh, hai că am intrat. Stați un pic. Da, unde las eu mașina? Wow. Bun, am două de astea, de cadouri. Ce am aici? Am o bluză și... Da, asta să-l arunc, asta o arunc. Asta o arunc. Cica. Să vezi și-o dau repede pe carnă jos. Da, hai să vedem casa mea. Spune casa mea. Ce vezi mai de claxonată ta? Haide, încarcă-te mai repede. Așa, bun. Aici sunt toate casele mele. Pe Toca-Boca. Și o să intrăm la prima casă. Română, geografie, istorie, Da. fizică. Hai că dacă la fizică stau degeaba. Așa. Ia uitați casa mea, mama, casa mea e plină, deci e plină rău. Pardon, ce caută pernas aici? Habar n-am. E plină casa mea. Dar mai am și alte case, o să vezi la ele și pe alea. Ca să știți, să ziceți că nu am eu bani. Ba da, am bani. Și mi-am cumpărat și ăsta. Mi l-am cumpărat și aș vrea să mai cumpăr ceva, dar că nu pot să-mi cumpăr pentru că da. E făcut așa de... Uitați, asta e a doua casă, pardon, sau de viitor. Doar că... Să văd casele mele! Cășuța mie. I-am mai pus un pat aici, am mai pus multe chestii. Aici am mai pus un pat. Că n-aveam ce să fac. O să ieși din a doua casă, pentru că le-am pus pe vară, iarnă și așa mai departe. Haideți să vă mai arăt. Uitați aici, încă o casă. Casa mea. De asta se închid televizorul. Așa, vă place? Am și bucătărie roz. Am mult curent, Carla. Lasă că e bine. Mie e bine. E super. Am prins și o țigară și îmi sare spumul ăsta peste tot. E. Pardon. Ca și foarte e de pisicuță și e prea faină. Îmi place de tot. Casa asta. Hai să-mi bubble tea. Bubble tea. Uitați, ce mai prea cute. Prea cute casa asta. Am aici un geam asta, dar în fine. Am o portiță. Bun, acum o să ieșim. Și vă mai arăt încă o casă. O să vă arăt multe case pentru că am foarte multe case. Și da.
la fel. Cu alea. Cu biluțe. Da, uitați-vă, place aici parterul. Am parter, aici am clopoțel, aici nu știu ce mai am. Aici nu mai casa asta o să o mai arăt. Pentru că nu vreau să mai arăt prea multe case, că am foarte multe case și sunt toate cu paturi, am la mare, am corale, am... Wow, nu pot să cred ce am găsit aici. Asta strălucea așa. Ce drăguț. O să pun înapoi. Aici în mare. Mă gândesc acum, chiar vroia Și să da. mă sune baba. Dar când mă suna? Nu știu, dacă vă place să-mi spuneți voi. Nu mai puteam să mai Îmi spun place? orele. Deci casa mea e ciudrău. Ah, da, și am și un calendar plus, că mi-am pus calendar. Mă suna la 5, la 7. Așa, Da. să vă mai arăt asta. Da. Am sunat-o eu azi să văd ce face. Așa, Și s-a casa gândit asta. ea că ar vrea să meargă la Uitați! mine până dimineața la 10. S-a băgat sub banii. Uitați ce faină e și ce poți să urci etajul sus. Bun. O să vă mai arăt o singură casă și cam gata, pentru că vreau să închid. Uitați să vă mai arăt de asta. Uitați ce faină e. E hotel aici. Deci, da. Nu știu ce să pun aici, dar bine, hai să mergem să vedem. A scăpat de gata revoltul ăsta. Gata, ne-am oprit. Să nu mai bată vântul. O să închidem geamul. Așa. Bun. Aici am un pat, am tot aici și tot un pat. Și am multe paturi. Haideți să mergem și la etajul 3. Hana. De ce ai bătic? Mi-a căzut țigara pe aceea. Ai grijă. Nu. Telefonul peste țigară și... S-a dus. Uite, ce poate guci. Îmi place răpața asta. Și da. Am și piscină. Am piste, tu mai piscine. Piscine. Să dați și voi un comentariu dacă nu sunt dezactivate. Sper că nu sunt. Uitați. Am și preș. Wow. Da, să ieșim acum. Au. Eu nu mi-am zis să pun în casele astea, pentru că sunt toate făcute. Stați un pic. Așa. Aia cred că, da. Deci cam astea sunt. Am multe orașe pe aici. Multe orașe.
multe, ia uite și aici. Am multe, o grămadă de orașe, am și munte, am și de asta de... Unde faci așa, aici... Mai vreau să fac casă? Nu cred, nu mai pot. A, ba da, uite, pot să fac casa asta, doar că nu-mi place. E în spate. Eu nu cred. Deci așa. Am multe case faine pe aici. Imaj. Wow, ia uite, pot să-mi fac și casa asta. Ce cute, vreau să fac și aici. Băi, mi-am făcut una, mai fac aici, vreau să mai fac aici. Încă niște case, că-s prea cute. Deci o să stați cu mine până vedeți ce case faine să am. Pentru că sunt prea drăguțe casele astea, sincer. Bun, vreau să mai fac casa asta. Hai să vedem ce case mai sunt. Pe care să le cumpăr. Care, de fapt, uitați casa asta, aș vrea-o, că e prea cute. E prea cute casa asta. Wow, hai să mai vedem. Uitați aici. Aici nu e pentru... Aici e restaurant. Nu vreau să fac restaurant. Aici e fulată casa, aici... Hai să vedem și casa asta, că n-am văzut niciodată. Și da, bine, cred că aș vrea să fac și un restaurant micuț. Hai să vedem. Am uitați. Nu! Acest restaurant aș vrea să-mi fac. Au. Mamă. Stați un pic. Haide. Uite, altul mai puteros ca tine. Hai să vedem. De ce n-ai... Nu știu, am mizerie pe în casă, trebuie să fac un pic de cură pe aici. Gata, am curățat. Da, cred că mai bine asta mi-e las, pentru că pot să fac curățenie dacă este montaj pe undeva. Eu m-am trezit și înaintea lui Luiza chiar. Și, da, pot să dau și cu aspiratorul. De ce mi s-a zis așa? Nu știu, hai să închidem. Wow, am și lift, ce fain. Am de toate pe aici. Hai să vedem sus, la etajul 1. Nu, la parter, la etajul 1 de jos. Că suntem la etajul 2. Na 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 na. Nu scuzați, am localizat. Wow! Două mașini de spălat. Am și balcon. Care te-ai peșit? Nu eu. A? Nu eu. Hai, da, ce pute. Cred că am trecut pe odaia de canalizare. Cred că ai dat totuși... Da, l-am dat-o eu! Ba nu, e pe canalizare! Să nu treacă canalizarea, mirosul... Da, a fost de la canalizare. Lasă-mă în pace, nu mă mai învinui pe mine. Poate ai făcut-o tu. Ia Nu cred că n-am casă. Wow. Hai de capul meu. așa. Hai că mai avem o casă. Hai să mai găsim. Mi-a plăcut niciodată casa asta. Bine, trebuie să iau pe asta acum pentru că n-am avut ce. Țineți bubble-tea-urile. Da, dragilor, cam asta a fost. Săptămâna viitoare, nu știu, poate o să... Hai să stați cu mine să mă fac și eu casele, măcar să le pun niște paturi, să, nu știu, să le mai pun eu ceva, că mai găsesc. Cum stau la... Wow! Aici e un magazin. Da. Să zicem că... Bine, să zicem că e o casă, da? Aici vreau să fac așa. Să pun patul ăsta și de păticul ăsta. Ce vreau să pun patul ăsta mare cu ăsta.
Plus și ăsta poate dacă încap. Nu încape. Bun, dar nu am asta cumpărat. Asta e. Mai vreau să mai pun un pat aici, afară. Mai pun un pat aici, că aici vreau să fie poarta. Open, close. Bun. Dar ce comandă ai luat, mă, nene? Vreau să de la pun ce? aici și să pun un de la pior micuț. Nu tu. De la tutungerie, ce? Davido, Nica, Nicaragua. Tuturum. O să continuăm și aici. Asta e restaurantul. Așa. Mami, avem apă? Nu avem apă. Ufa! Vreau și eu niște apă. Mai bine taci că n-ai voce. N-ai voce! Da, bine că ai tu voce. Da, am. Eu te că nu mai dă comandă, gata. Am pus pe pauză. La la la, la la li, la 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 la, când apare soarele, ies pe plajă fetele. La la la, uite pe pisi. O pace cu un cânt, da, ne pace. Taci-ți rădaria, că te izbei, Daria. Wow, wow. Nu cred așa ceva. Pot să și mut. Bine, vreau să mai mut aici. Și aici. Și aici. Ha, ha, ha. Ha. Fac villager. Miru știe să facă mai bine ca mine. Wow. Mai vreau să pun un pat așa mai înalt aici. FSM. A doua pat. Wow. Bagă-te înapoi. Soarele mătii. Ei! Limba mătii. Ei! Stați puțin. Așa, gata. Am revenit. Mami! Așa. Gata, am terminat. Hai să mergem sus. Aolo. Câte etaje sunt aici? Da, la, li, la, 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 le, gândă, mane, la, la, la. Motocicleta! Nu știu să duci altundeva și tu. Wow! That's very good. Mama, am piniata aici. Am piniata. S-a dus piniata mea. Sparge-o piniata, Doamne. Aici pun un băiat. Aici pun un băiat dublu. Aici tot așa. Vreau să-i pun. Dar nu cred că nu mai pun covorașe. Unde să mă duc de aici, Lișa? La mec! Am înnebunit-o. Trompetului. Am înnebunit-o pe mami cu mecu. Te-am înnebunit, mami, cu mecu. Dar știe că vrea mec. Nu avea mec. Îmi place mec. Băi, ce caut ăsta aici? Habar n-am. Ok, vreau să... Băi, de ce nu te arunci? Aruncă-te! Aruncă-te! Gata. Și vreau să pun aici un de-asta pentru că intră. Mamă, ce ușă cute am! Wow. Gata, mă duc sus. Wow. Băi, am și etajul 3, nu cred. Mă duc la etajul 2. A descoperit John Star în America, că a descoperit că am și etajul 3. Ce cald este astăzi. Aici am fost, haideți la etajul 3 atunci. Am pat aici, am casă, am tot ce trebuie de afară. N-am nevoie de mașină de spălat. Ce fac cu mașinile de spălat? Spuneți voi. În fine. Sunt mai nebună de gen.
Au. Ok. Aici avem ceva, dar habar n-am ce. Nu știu ce vie ăsta, dar ăsta l-aruncăm. Vreau să văd ce pe aici. Ok. Da, ăsta o să-l arunc și vreau să pun păciuș cu ăștia și bine că nu mai am baterie. Cu ciulapiorul ăsta, zi. Deci cam atât. Ceea ce eu o să mai filmez, nu știu când.